Dragi români, iată, vin să vă spun că acum 35 de ani poporul român a făcut o revoluție care a fost confiscată și furată de oamenii lui Iliescu, adică de comuniștii de rang 2, de KGB-ști și de toată lătura care a venit după acest individ. Așadar, acea revoluție n-a fost pentru români, pentru România, s-a transformat într-o revoluție antiromânească și împotriva realizărilor poporului român, împotriva industriei românești, împotriva agriculturii românești, împotriva intelectualului român, împotriva țăranului, împotriva muncitorului. Mulți și-au găsit viitorul într-o țară străină tocmai pentru că poporul a suferit 35 de ani aceste mizerii antiromânești. Motiv pentru care a venit momentul și sunt încredințat să fac lucrul acesta, să vă anunț că a venit vremea Revoluției românilor pentru români. Această revoluție nu este împotriva cuiva, este pentru noi, în interesul nostru și pentru protejarea afacerilor românești, pentru protejarea cetățenilor români, pentru protejarea ființei naționale, istoriei, culturii, literaturii și a tot ceea ce a produs poporul acesta în această lume. Motiv pentru care, vă spun, sunt pregătit pentru a prelua puterea în acest stat în mod democratic. Există două moduri democratice de a prelua puterea: prin alegeri sau prin revoluție. Pentru că prin alegeri nu avem nicio șansă, pentru că partidele sunt corupte, există a doua șansă democratică, revoluția românilor pentru români. Nu vă fie frică de gaze, așa cum s-a întâmplat pe 10 august. Nu vă fie frică de pușca automată a jandarmului. Pentru că cine nu este capabil să moară pentru o viață mai bună, nu merită o viață mai bună. Deci, curaj înainte, eu, împăratul vostru, am supus finanța mondială. Și deci nu voi avea nicio problemă să supunem împreună, eu cu poporul acesta, această clasă politică decadentă, decăzută, imorală și incompetentă. Vă mulțumesc! Vă aștept să ne organizăm pentru că avem o țară de recuperat. Vă mulțumesc!